În finală s-au întâlnit Marc Zubarenko din Belarus și Dimitri Popko din Kazahstan. Am vins Marc Zubarenko cu 7-7, 6-3. Felicitări! O săptămână foarte bună pentru el după ce în turneul trecut a pierdut în semifinale. Acest turneu a fost organizat în colaborare cu Primăria Municipiului Galați, Federația Română de Tenis și Ministerul Sportului și Tineretului. Să-l prezentăm pe supervisorul acestui turneu, domnul Mihai Dumitrescu. Fizioterapeutul turneului, domnul Costi Postaru. Îl invit alături de noi pe City Managerul Municipiului Galați, domnul Aurel Vlaicu. Și omul fără de care nu s-ar fi putut face nimic, directorul turneului, Florin Cipoș! O să-l rog să spună câteva cuvinte pe domnul Aurel Vlaicu, City Managerul Municipiului Galați. Ziua, felicitări, felicitări pentru că avem aici un om foarte ambițios, e la a doua finală. Și felicitări celui care a câștigat, evident. Mulțumim dumneavoastră că ați venit. Vă mulțumim frumos că începeți să veniți la un eveniment care va deveni de tradiție, tenis în Galați. Mulțumesc organizatorilor, mulțumesc clubului Viva, mulțumesc Florin, încă o dată. Și chiar așa, nu sunt cuvinte mici, dacă nu erai tu, nu se întâmpla nimic. Vă mulțumesc din tot sufletul și felicitări încă o dată tuturor participanților, mai ales celor care au ajuns în finală. Și vreau să mai aduc aminte de un lucru. Printre noi astăzi se află o persoană care spun eu că este mai bună decât mulți dintre noi, pentru că reușește să se lupte și să câștige în niște condiții în care nu știu câți dintre noi am fi reușit să trăim. Îl felicit și vă rog frumos să rămâneți mai târziu pentru un eveniment, spun eu, care e unul important. Vreau să-l aplaudați. A intrat în cartea recordurilor, este campion la atletism. Și vă spun încă o dată, e mai bun decât mulți dintre noi. Felicitări! Și onoare să strâng mâna. Mulți dintre noi nu reușim să facem nici sănătoși ce facem. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la acest turneu. Vreau să mulțumesc domnului Vlaicu, primăriei, vreau să mulțumesc federației, clubului Viva, Ionuț, dacă este în zonă, domnului Strate. Mulțumim! Și vreau să felicit doi jucători. Max, mulțumesc că ți-ai ținut promisiunea. Din partea hotelului Viva aveți pentru această noapte o gratuitate. Deci nu plătiți cazarea deloc. Vreau să mulțumesc echipei, domnului supervisor Dumitrescu Mihai, pentru cele două săptămâni grele. Îl anunț că mai avem o săptămână de pauză, după care mai avem încă trei săptămâni grele. Și vă aștept pe dumneavoastră la cele trei turnee de fete, care vor începe de vineri. Mulțumesc foarte mult! Și eu vreau să încep prin a vă mulțumi că ați fost în număr atât de mare astăzi la finală. Este respectul pe care dumneavoastră l-ați acordat turneului și l-ați acordat celor doi jucători. Să continui seria mulțumirilor.
cu cei care au făcut posibil acest turneu și vă asigur că de-a lungul acestei săptămâni și a săptămânii trecute, în ceea ce privește băieții, și de-a lungul celor 3 săptămâni care vor urma cu turneele de fete, că în câțiva ani vă veți aminti cu plăcere că ați văzut unul sau una din marele jucători, din jucători sau jucătoare ale lumii. Încă o dată mulțumim și vă așteptăm și începând de săptămâna viitoare. Acum o să invităm alături de noi pe cei doi finaliști. Mai întâi Dimitri Popko din Kazahstan. Finalist pentru a doua săptămână consecutiv la, aici la Galați. Dimitri, your second defeat in the second week. Yeah, Maxim played very good. Congrats to him. And thanks for all this tournament. Everything was fantastic. Thanks to supervisor, he did everything to me. And I'm looking forward to the next tournament in Bucharest. It's hard to be defeated in the second final. Yeah, I'm a little bit disappointed, but what can I do? He played very good today, especially the tiebreak last points, so I couldn't do anything. You have only 18, you have all the career in front of you. Good luck. Thank you. Felicitări și aplauze pentru Dimitri Popko, un jucător de mare viitor, are doar 18 ani. Vreau să punem totuși problema și altfel. Este a doua finală consecutivă în 10 zile. Haideți să spunem și așa, nu a doua. Congratulations, the second not defeat, the second final in 10 days. Congratulations. Și acum îl invit alături de noi pe câștigătorul turneului Futures cu premii de $10,000, Viva Club Open, Maxim Dubarenko din Belarus, s-a născut la Chișinău. Felicitări, Max, ai reușit în această săptămână, ți-ai luat și revanșa în fața lui Dimitri și ai câștigat acest turneu. Da, îmi pare bine că sunt oameni optimiste aici și consider două finale ca un rezultat bun, dar nu ca două înfrângeri. E un rezultat foarte bun pentru 18 ani cât are Dimitri. Să spun în engleză ca să înțeleagă și eu. Congrats to you, Dima. Was a really good 2 weeks. And yeah, I'm sure you're gonna win more and more in the next year. Scuzați pentru limba română mea, nu vă râdeți de accent. Mulțumesc tuturor organizatorilor care au făcut acest eveniment, domnului directorului de Viva Club, un loc foarte plăcut, foarte frumos, directorul turneului Florin. Deci pot să spun sigur, la toate turneile care am jucat el, Futures, ești cel mai bun director turneului, care totdeauna ține contact cu jucători și că mulți directori doar apar la ceremonia și gata. Salut! Am auzit foarte mult de tine. Bravo! Costi e aici. Mersi că m-ai tratat un pic aceste săptămâni. Arbitrilor. Și da, primăriei mersi că suportați așa evenimente. Și spectatorilor care au venit astăzi și au făcut un pic atmosferă plăcută. Știu că o să joacă și fetele aici peste câteva săptămâni. O săptămână, da? Să veniți și în timpul săptămânii, nu numai la finală. E mai plăcut de jucat. Mulțumesc! Am primit, da, ceva.